Artiștii operei din Iași au susținut un concert în aer liber în memoria victimelor COVID-19. Reprezentația care a avut loc în curtea Catedralei Romano-Catolice a fost și un semn de recunoștință pentru cadrele medicale care au muncit până la epuizare în spitale în ultimele luni. Artiștii operei din Iași și-au dorit să cinstească memoria celor care au pierdut lupta cu noul tip de coronavirus. În același timp, au vrut să le mulțumească și cadrelor medicale din linia întâi. Am ales în mod special acest Requiem de Mozart, în primul rând pentru că el a fost scris spre sfârșitul vieții lui. În afară omagiului pe care îl aducem celor care nu mai sunt printre noi, dedicăm acest spectacol și cadrelor medicale și tuturor celor care s-au implicat în această luptă cu pandemia. Cu acest sentiment cântăm în seara aceasta, cu sentimentul recunoștinței profunde pentru toți medicii care și-au sacrificat timp, sănătate, poate unii chiar și viața în această luptă contra virusului. Nici lucrarea vocală simfonică și nici locul, curtea Catedralei Romano-Catolice, nu au fost alegeri făcute la întâmplare. Mesajul evenimentului este despre a nu uita și despre a fi recunoscători. Asta și înseamnă Requiem Aeternam Dona Eis Domine, adică odihna cea veșnică dă lor Doamne. Deci ne gândim la toți cei care au căzut victimă COVID-19 și nu-i putem uita în rugăciunile noastre. S-au vândut mai bine de 100 de bilete, iar oamenii au venit să se bucure de muzică, dar și pentru că au apreciat mesajul evenimentului. Faptul că l-a ales aici, în locul ăsta, este absolut minunat și foarte inspirat. Toți ne gândim și la cei pe care i-am pierdut, ne gândim și la cei care luptă acum să-i salveze, pe cei care sunt în suferință. A fost extraordinar faptul că cei din linia întâi au luptat și chiar au murit pentru ca să salveze atâtea vieți. Evenimentul a durat mai bine de o oră, iar costul unui bilet pentru cei care au dorit să asiste la reprezentație a fost de 50 de lei.